La el, florile nu răsar din semințe și sol, ci din tot felul de formule matematice. Asta eu fac prin 8 mișcări, pe când pe internet o găsim în 20 și ceva, orientativ. Astăzi vă prezint un trio mai neobișnuit. Sunt uniți prin legături de rudenie, dar și prin spiritul creativ. Imediat o să înțelegeți cum stau lucrurile. Doar urmăriți povestea de astăzi. Nicolae este programator de profesie. De 11 ani face același lucru. Descurcă pânzele de păianjen web. Poate așa se explică pasiunea lui pentru rezolvarea cuburilor rubicurilor, pe care a ridicat-o la un nivel mai neobișnuit. Face cu ajutorul lor ornamente. Ornamentele vin după ce poți rezolva cubul Rubik, începi să inventezi noi figuri pe dânsul, noi ornamente, pentru că e mai interesant. Iată, de exemplu, crucea asta care v-am arătat-o. Ulterior mai este, iată asta. Asta eu o fac prin 8 mișcări, pe când pe internet o găsim în 20 și ceva, orientativ. 16. Iată, din astea două care le-am arătat până acum, putem face o floare foarte frumoasă. O floare? Și iată, este pe toate fețele. Dacă e să mă întrebați pe mine, atunci o să vă spun că e vorba de imaginație până la urmă. Nicolae vede flori, cruciulițe și inimioare pe care nu le citește printre pătrățele oricine. Există însă forme foarte fixe care nu rezistă la nicio dezbatere. Se văd cu ochiul liber și se execută uneori în secunde numărate. Așadar, obține ornamentele prin formule matematice, în plasa cărora l-a prins și pe nepoțelul său, Roberto. Acesta și-a depășit profesorul. A demonstrat-o ultimul concurs de rezolvare la viteza cuburilor. Trebuia de rezolvat cuburile Rubik obișnuite 3x3, unde Roberto m-a bătut cu o secundă diferență. Așadar, în mare parte, secretul se ascunde în antrenament asidu. Ca un chirurg bun, trebuie să lucreze zilnic la tehnicile de rezolvare. M-am apucat să-l învăț să rezolve o față. De fapt, o față el singur o putea rezolva, dar i-am mai dat unele indicații ca să poată rezolva mai bine, mai rapid. Ulterior am trecut la 2 straturi, la 3 straturi și complet. Astăzi Roberto are 8 ani. La 5 anișori a ținut pentru prima dată un cub în mână. Catar n-avea nicio reacție, fiindcă eu eram mic și nu înțelegeam ce e obiectul ăsta. Era un cub așa mai vechi, nu era profesional sau cum e ăsta. Și Roberto nu doar rezolvă cuburile, dar și le transformă în desene, scrie texte cu ajutorul lor. Măiestria a demonstrat-o chiar și la un concurs de talente televizat de la noi. A construit chipuri de om din cuburi. Doamna Mihai, surpriza este pentru dumneavoastră! Iar noi nu am uitat de tine. Și acest ornament le plac doamnelor și domnișoarelor, care el poate fi asemănător ca un buchet de flori. Roberto mânuiește excelent și un alt gen de cuburi. De fapt, nici nu pot fi numite așa. Mega Mix. El are 12 fețe, dacă vreți. Fac cubul la normal și apoi fac ornamentul acesta. Numai că durează, are 100 și ceva de mișcări. 2 minute dacă și să-l fac. Mai repede, dar eu nu știu precis. La normal și fac ornament ca să nu fie fals, adică eu nu-l pot. Și iar ornamentul cum este. Extraordinar, Roberto! La fel de talentat este fratele lui Roberto, care a avut ambiția să învețe a jongla singur. Asta după ce a plâns toată noaptea că un jonglor nu a câștigat un concurs de talente acum 5 ani. Am început de la 6 ani când am văzut un concurent la show-ul din Rusia, Minuta Slava, am văzut cum el jonglează
Și când am văzut că el a luat locul 2, am plâns toată noaptea și nu mi închipuiam cum el a putut să iei locul 2, pentru că mi-a plăcut foarte mult. Și de atunci eu aveam o închipuire când o să fiu mare, o să mă duc la circ și o să mă învăț a jongla. Însă acest lucru s-a întâmplat mult mai repede, numai că nu la circ, dar am venit la mine acasă, mi-am făcut 2 mingi din baloane împlute cu orez și timp de un an jumate n-am avut niciun rezultat. Abia la 2-lea an am început să jonglez cu 3 mingi, iar ca să fii un jonglor bun ai nevoie de foarte multă răbdare, că ca să iasă un element ai nevoie de să-l repezi de sute de mii de ori. O lua locul în tineri și gimnaști, însă în lumea asta sunt foarte mulți gimnaști și eu am văzut că e jonglor, am văzut prima oară, de ce n-am înțeles de ce lui a dat locul 2. Ai fi vrut să Da, am vrut să ia locul 3. Jonglează cu bile de biliard, căci sunt grele, nu le ia vântul, dar se descurcă de minune și cu popicele. Deoarece, mai ales în acest caz, faptele sunt mult mai importante decât cuvintele, vă arătăm imediat ce poate face Victor. Cred că v-am demonstrat astăzi că avem de fapt foarte multe familii bogate la noi în țară, cu membri extrem de ambițioși și talentați. Eu una sunt sigură că o să mai auzim încă foarte multe despre tinerii din Strășeni.